departe și dezvoltat când e vorba de jurnalul de evoluție personală. Aceste elemente de practică le-a luat și le-a pus într-o formă extrem de, eu știu, ușor de digerat. Da? După cum vezi, nu este vorba de o carte. Jurnalul ăsta arată ca un jurnal, e ca un caiet. Faptul că avem aici această spirală ne dă senzația de caiet. Și așa și spune, caietul de lucru. Da? Prima dată ne vorbește despre cele 9 obiceiuri ale oamenilor de succes, după care este caietul de lucru în care ți se explică cam ce trebuie să faci. Și așa și spune autorul, înainte de a începe să faci exercițiile și de a ține jurnalul, trebuie să citești acest caiet de lucru, plus anexele lui, iar în final este de fapt partea pe care tu trebuie să o faci, unde să-ți rescrii, cum zice jurnalul, să-ți rescrii propria poveste a vieții. Da? Deci aici este locul din spate unde tu trebuie să-ți aduci inputul, să-ți aduci contribuția. Dar înainte de asta, ni se propune ca un fel de manual de lucru. Da? Foarte interesant, foarte bine paginat. Îmi place foarte mult modul în care a fost paginat, e modern, cu checklist-uri, da? Cu întrebări care se completează imediat după ele, cu diferite informații care ți le dă și sunt de fapt informații bazate pe cartea dinainte. Da? Sunt diagrame pe care trebuie să le completezi ca să vezi care este situația ta. Sunt iarăși checkpoint-uri, checklist-uri, tot felul de modalități de evaluare, da? Cu aceste căsuțe, da sau nu, și ulterior se trece încet la acele aspecte pe care tu trebuie să le faci. Deci planificările săptămânale, planificările pe perioade de timp mai mari și așa mai departe, și pur și simplu trebuie să îți rescrii povestea vieții. Sunt două produse tipărite care se completează, care formează un întreg, care te ajută să treci dincolo de la aspectul pur teoretic care încearcă să ți-l dea cartea, o sistematizare, cum spuneam, a unui domeniu extrem de larg, și face pasul următor, te obligă într-un fel să treci la practică și să-ți rescrii povestea vieții, să ții acest jurnal de evoluție personală. Mie mi se pare o încercare deosebit de îndrăsneață din partea autorului, a lui Florin, și sunt sigur că în momentul în care ești serios din punctul acesta de vedere al dezvoltării personale, vei găsi în această carte și în acest jurnal unelte foarte potrivite pentru scopul tău, scopul de a te dezvolta, de a ajunge altă persoană, o persoană mai bună și, în fond, de a ajunge o persoană fericită, pentru că asta ne dorim cu toții și acesta ar trebui să fie finalul dezvoltării noastre personale, cu toate că, bineînțeles, dezvoltarea personală este un proces continuu care nu se termină.